Bună seara! Evgeni, vă aflăm la un nou moabeti permânești. Tora seara him de adun cu Gabriel Mușat, din Slobozia. Bună seara, Lali Gabi! Bună seara, nipoate! Da, dați dățem Lali Gabi este prot cu Sorin cu mama, este lalea meu și crescui la Slobozia de adun lângă casa iubâna el. Și v-ați mai permituzescu că Gabi fut un parei de muzică armânească și multul chiro când eram cilimean, nizeam și puteam toate instrumentele lor de acolo din casă. Ma prota, voi să acurhim cum acurhim tot la toate moabestea noastre, să ne ziți de a curihi de oamenii care va ne mutrească, dar masă știi la Papa Sulta, că mine știu care sunt și cu papucole, de a curi, de ți fumei viniră, de a curi sunt, ți știi tine de ei. Păi, prota oară îți dă că bună seara toți armânii care mutresc la noi și la tot Duneaua care sunt armâni, că sunt români, chiar nu are importanță asta. Într-adevăr, când să aduți aminte de Eugen, jos traga tăi păi, aia știți, una minduiare mai lungă. Mine eu de-al Colea Mușata, care vine de Iova, el e faptul mestra. Avesul lui cu Steriu Mușata, care fu faptul în 1902 și în 1986 dus la Domnul. Tati, practicul nașe al Mușata, cu tetaița al Cuturela, cu tetaița al Cuturela și cu tetaurica al Șanici. Ei viniră tucadrelater pe scurtă perioadă, admageaua tătărască, dar poate viniră Bedau, poate viniră Perișorul, unul foara oații, și poate viniră Slobozia, și adrară case de aduni cu a noastră soi, cu soi ale mamei, ca să zic așa ții. Mama este de al Mucrea. Chiar acolo mi îndoiam că neștu Macedonii, noi, foara este armânească Slobozia, este frate, cum zic așa ții, cu Velis acolo, eu sfeații mama. Și chiar zburam cu primarul acolo, că era unul pirimivi, știi, cu Baby Paris, cum greau ei. Agata Paris, Agata Paris. Și aței știau. Știi? Și nești acolo și vizui un apanghiu și dea el casi zu, avea câte mustăți de măre, știi, cu cârlibana, și toți să știau. Tora, mama îi faptă, acolo tu hoara țea tu, Veles. Ea e de al Mucrean. Papula meu, Mihale Mucreanu, o ținut pe baba noastră care este sultana de-al Șuța, cam așa îi ziceau atunci, știi? Eu nu acățai decât pe ea, care muri în 1970 ceva, și pe paplu a fel de al tati. Pe ei acățai. Pe paplu Mucreanu nu l-a acățai, că muri înainte să-mi facă mine. Și de partea alante de al tati, nu a cățai pe dada, pe baba mea, cum zice, pe dada al tati. Ea era de al Cuciumita. Doar Cuciumita spunea mare, că chiar mi îndoiam ază, mama este baba de al Mușata, de al Cuciumita, a avut un frate cu Lachi, care la rândul lui a avut o fete și 3 feciori, de al Cuciumita. Sunt un soi mare București acolo. Acces Vărele? Ai găsit, da, știu și eu. Ce zicea de paplu Mucreanu, că noi când zicea aminte de paplu Mucreanu, ne plăcea și ne minduiam așa, zicea cam țeadră el. Zice că el era un om așa mult înalt, mult solid și când acățau furii, cât un om de estul, știți, de acolo de hoară, el inea și media, cum zic eu, un fel de este, știi, negocia cu furii, ca să-i da cale, ca să fuma multul pizzu, că te dau 3 pachete pizzu și el
De aceea să surăși mult târziu, la 40 ceva de ani, o lupi baba, care baba mai avea 2 ficiori dinainte, că muri acel care făcut bazul, soțul babul, și îmi plăcea și să abzândi Pablo Mucreanu. Așa este, Viorele? Trimite în chat. Avzici mine nici ama și nu știu ultima avzi. Matine la câțași tu bana și zici? Nu, eu nu la câțai, nu. Mai știi pe baba Sulta, pe mama Dada Lidade, cum zice. Aici găsim. Eu acățăm și eram Nicăzancu când muri ea aveam, bărăzații 12 ani. Și ne ziceam și mereu ne dea câte ună bambone, ea avea tot ună bambone, știi, și de aceea ne ziceam, ghini de aceea, ne ziceam că ea și bomboane este făcea priva. A câțai tu hoara acolo la noi, eu văsălia aceea de-a țărțul, când ei adrară prot acasă, este la Licoste al Mucreanu. Acolo Slobozia, tu cartier la noi? Da, eu adrară prot acasă, sau nu știu dacă chiar prota dintre toți, dar o adrară casă. Și noi ne ordinam tot, că mama era mai mica dintre ei, știi? Și la Licoli, Paptu, și cu Lali Costi, așiții caraineau și ei multul aduceau aminte de toți, de Armânie, de toți, erau, cum fură tu Macedonia, în țărțul, tu nu în 1970 ceva, fură acolo tu Macedonia, vizitară, tu ziceau de unde alantul, ma noi funde adun acolo, cu la Licoli, gardul, tine știi. Și ne ordinam tot, ca noi la ei, hai la noi, adică cu teta Maria, cu, știi, care te crescut, teta Maria, și cu Stelică, cu mama ta, cu fiica, cu Tana, cu toți, acolo funde adun. Că că nu vreau mult corantul, adică ei îți vreau mult frații cu mama, îți vreau, că era, așa era Cora lor. Da. Da, păi tora aduse și așa ajunsești nicheam, eu vreau să te întreb tora asta, întrebarea asta, cu zisești nicheam, dar v-am zis iara, eu crescuși și cum fu cât erai cilimeană, aveai soț armâni, noi fum mulți acolo în cartier, mulți în soți. Noi eram mulți dip, că fum generația aceea de crețeilor, cum zicea, știi? Și acolo cale era în plină, că jucam fotbal, că jucam caști, vindeam calea în plină. Doar armânea știu să învățăm decât acasă. Acasă tu oi, că aveam cu talul din apoi, oi cu patru, cu aceea acolo, când ești clasa 1-a, 2-a, nu mai știu, vine învățătoarea acasă la mama, dăscălița, și zice, ficiorul ăsta are ceva, că nu zburaște ghinii. Să? Mama zice, nu are ceva, dar el știe, noi acasă zburăm armânea, știi, și acolo le mai scapă, știi, mai chiar căpările, cum zic zborul ăsta armânescu. Să? Și cam... Nu, da, și este, da, că găsi. La școala armânească eram, nu știu, cred că vreo 4-5 armâni eram în clasă. Eram mulți armâni, eram cu al Sârcăceanu, cu Stergiu al Sârcăcean, cu Viorel Caracostea, cu Nelu Iepre, Dumnezeu să-l iartă, să-l odihnească cu ei astii. Deci eram cu Adriana și Amiț, eram locul. De atunci poate clasic cu Nicu Burecu, cu Nicu Petri, cu... ce zic, fum cu Vache, cu aia, să fum armâi mulți acolo. Și tu cartier acolo, în afară de scurii, când te turnai, mai mulți erau armâni, nu cu care crescuși. Toți armânii acolo învățăm la școala numărul 3 și era diferență de an 2 între noi. Adică nu era zis că ăștia, acei de apoia care erau mult mai mări, nu ne minteam noi cu ei. Aia să știți, un după anul, un înainte, un după noi, cam acolo, știi? Și că era vără sărbătoare, că era vără inati, că era vără, cum zic eu, vără... Ca în orice familie se întâmpla vără evenimente, este mai bun, mai rău. Eram toți de atunci și așa a rămas în miștora. Mea ștora când ea se știe că e vără nută, știi că e vără, Doamne ferește, muri vără, acolo ne strângem toți, acolo și azi și una mirache, să știi că până la urmă te trage sânge. Noi nu poți, cât ai vrea tine să știi, nu ai cum. Noi acățăm chirolul acela, știi, eu nu prea aveai să dar pe chirolul acela. Adică ce era distracție? Era, vără de asta, păi când era vără nuntă, hai de leleu, care acățau de joie, de vineri, de adram cortul, adram țealii, știi cât mult ce-au ții făcut? Te întreb și asta, dar eu adrați acolo, eu să adrau nunțele, că tine... Aveam, ia fete, unul singur, aveam un cantin la ICMI, da?
Eu s-a drat anunțuri, una era Pangio și ce. Țin minte când vine de cântă Pindu. Pindu acei vecli, Beca cu acei, știi? Și i-a drat una figură al Nicu Tuta. El băgă, știi cum era caștofonul ca să registrează muzica. Țin minte și ora era puilei. Vine cu gura acolo și tu caștofon cânta un oră cu acei și a spars-o banda. Oh, ce custia cel pe mine, ce cusima, ce se adăra. Și era să vezi în atracție, câtă muzică, câtă... Va să ajungem și acolo, va să ajungem. Da. Tot ați vreau să întreb. Bun, mi zicești că aveai mulți soți armâni, este unul curiozitate și pentru Sony întrebăm că vrem să vedem, știi că avem oaspeți și de Macedonie și de Tarbinu și cum vă achicăseați cu Alanță? Eu știu că erau și români, poate nu atât mulți tu cartier, dar la Sculie aveați. Poate și Divță, poate și Alanță, romi. Vreau să te întreb atunci generațiile astea, cum fu la voi? Vă achicăseați? Cum vă mutreau ei pe voi? Cum îi mutreați voi pe ei? Cum fu conexiunea asta? Ghini, voi zic până la 15-16 ani, dar apoi de adolescență va să zbrâm acoria, dar acolo. Da. Noi eram mai nița, știți, față de Tea Cimpa, față de generația aceea lor, Costa Lagnoste, și nu mă greșesc cu pe vârâs, nu simțească pe mine doar amațism. Erau generația aceea mult mai mari. Dar poate vine generația al Costel Zicu, al George Papacu, Dumniatul, al Paris, al Stelică, altul. Și noi aveam mirachii către ei că grupul ăsta era foarte unit. Când aveam cu nu știu cum să zic tora, nu pot să zic ghib, să nu chicusească, alte grupuri. Romii, da? Nu-ți vreau armânii, nu-ți vreau nici cu ei. Cât idee este, câte lupte, nu pot să zic tora, știi că eram foarte uniți și dacă se întâmpla ceva cu vâră, lua foc tot cartierul. Că acolo eram concentrați mai mult, știi, tot cartierul. Noi nu pistipseam pe romi, nu vreau să-i vedem. Iara nu zic mucaini, că să nu chicusească pe români, iara și știi? Deci, asta era, aveam mândria noastră armânilor, știți, că simt noi prota, simt noi, nu hibă alță peste noi, că n-avea cum și alță peste noi. Tot minteam la cum să adrăm vără pără, să adrăm vără de estă. De-aia să vine și ideea cu muzica, știi? Că știi cum de asta, te mintuiești să tu bană, zici, bă, de pârjină nu fiu bun, de aceea nu bă, trebuie să-mi ia ca și de ceva, știi? Dar pentru noi ei fură o generație, ei sunt mai mări, o generație pe care arcară multul respect, știi? Multul tinii când îi vedeam, și se ne măream cu ei că mă greau, nu pârjineau să zic că ia fuz acasă, făi, nu, mă greau, ți-a dar cu un hi, ai bate, ai vărdețea, vărbilea, ai vărdețea, zâne, baba, și nu fură de ei ca să ne aspri, ca să ne neagurunească, știi? Bun, deci vrei să zici că nu poți zici că vă achicăseați dip ghini cu Alanță, nu? Dar vă mutreau cu respect, cu tignii, Alanță, grupuri etnice, și vă adrau, știi că din ori adrau picurare, știi că și tora ați mai zis picurare. Ana ună greau țânțari, cum ziceau, țânțari, Macedonie, și nu a lăsat în picană să grească, să nu zică ceva. Nu a lăsat, nu exista așa ceva. Eu nu la cât să ai pe Mafteo, că și la noi în cartier muri Dumneiartul la cuvâră, an, doi. Ți permis, avzam despre el, știi? Și Mafteo, dar poate vine Raisă, Costel, Raisă, Parisul, Li George, Lica, cu Gicu, Raisă, câți fură acolo, nu mă greșesc cu pe careva, torați, nu chicuțească pe mine. Dar noi, după știi cum vine Chirolul, vine alte generații, noi nu mai eram pe zinznie, știi? Fiecare cu... Mai arhate. Dar voi zic, vreți să ne minte un lucru, în cartier la noi, ca să nu erau daunii de oi, nu erau ceva. Băi, știți ce înseamnă daunii de oi? Erau familiile astea, Sărcăceaianii, Caracostea, aici, Tincul, Ciuli, cum zicea, Tegușlu, noi, Mușeatani, eram mulți cu multe prăvdă. Nu avea casă, să nu aibă vreo 3-4 porți, găini, cași, câte, dar nu grea cană, nu era unul de asta și ce toți își vedeau de treaba lor de... Dar știi ce vreau să te întreb? Zbrați armânești? Acolo voi unde alantul? Mașa armânești. Noi canul ar nu zburăm cu neaști. Știi? Mai nești pe vără că să bă de estul și că noi iavză pe când armâni, armâni și spurăți cu mucăneaști, știi? Dar nu exista. Până și mucanii, este români, aveam învățat toți. Erau acelul Vasile Măratu, Țimurii, mamă ta știi,
lângă Cota, lângă Lalicota, acolo, o armată, cu tufechea, cu vătămară, mă rog. Acel zis că era armân. Acel și ca el, mulți, toți, că aveau mare miracle. Uite, exact ce se întâmplă ăla, de când cu Facebook-ul ăsta, știi, cu muzica asta armânească pe care vezi, noi avem mare, avem hari multă cu mare noroc cu Facebook-ul ăsta. Că tora și vizui, noi acățăm să ca vizui simap, să ne armânie, că mea, zir, în afară, fug, încolo, și tora mare mirache, avem un dascălițitor la Colegiul Național, eu caftă ficiurița armâni, să adară cu ei, să adară, ghini era să adrăm noi, că noi știam mai ghini, ce să adrăm dacă și este care him tora ușim, din ei tora nu știu ce, dar nu mai sunt și erau, noi. Poate și ca nu mai știm așa mulți, poate nu mai știm. Da, nu mai știm, dar... Că armânem niheam acolo când erai niti de 89, ne dăsești niheam. Întrebarea era, în afară din Numți și Adeț, să adunau armânii la Dislobozia, la altul ceva ca Serati, cum s-a adrat după 89. Eu tot te întreb, mai niti de 89. Deci, Viorele, Serati, noi când avem portoară de Serată, avem de la București. Ei, București, chiar după 91, 2, când cântam cu Dani Peanci, când ne la un Serat, eu vine Gică Hagi, eu vine... Nu era un miracle, îți dai seama, Gică Hagi atunci era bun. Acolo s-a văzut protaora, acolo avem la București. Că după Revoluție, acces adreși noi Serati, Muti, Mușati, adrăm. Dar până tu Revoluție, până tu 89, eu n-am zis de Serati decât la București. Asta era întrebarea, ok, da. Și noi știm, dar v-ați permitusesc să știm, ne știi, asta e ația de țone întrebare înainte de 89, că tu Slobozia să adră un lucru de mirachi, prota oară de toarmânane, de ce știu mine, să ne dăți masa lui Tusescu, da. Fu, tu 83, ansamblu Steaua Titor, tine știu că erai nic, erai 15-16 ani acolo și v-am zis să ne dă, ți știi tine de el, care, cum l-a arăt, sau câți erau, care erau, ți adrau, știu că fu cunoscut și ne-a sipitut cratlul. Deci, mine mi tihisi când o adrară protul spectacol la Casa de Cultură Slobozia. Și când acurheau ei pe laterale și ineau și grea de pe scenă, armâname, iuhi! Și ei cum ineau toți, s-au îmbrăcat sala plină, auahim! Pun părerea mea și îmi pare foarte, știți, am un rău, că nu fu tras ghini, nu fu filmat ghini, nu facea, era una chestie de arhivă națională, de așa ceva. Eu când îl mai duc la comunitate, când mai vin, ghini, așa ți pe permite, știi? Deci, mă, prota, știi cum zic, Banatul e fruntea, Slobozia e fruntea. Slobozia dă protul la ansamblu de... La ansamblul ăsta, toate fumeile vin acolo, da? Deci, ahătă mirache avură, ghini, avură și dăscălbuni, fu Răzvan Ciucă, Dumnezeu să-l iartă, că și el nu mai este cu noi, Răzvan Ciucă, care a avut un merit foarte mare, profesorul Nedelcu de muzică, dirijorul, care adră corul, care cântau, știi că erau aranjați pe boații, pe DS, înțeles? Dar poate ghini, el fu și recizat și Steregulea, care până la urmă era recunoscut. Și Steregulea cu ei, da? Steregulea regiză spectacolul ăsta. Știți? Care și ele astea rămân, zicem. Și ele astea rămân, da. Nu zicem. Ia astea rămân. Mi-aduc aminte George Papacu. Nu știu, nu. Da. George Papacu era Rambolo și parcă Zoia Zicu era Sondel Zicu era în Veasta Țeanaua, știi? Și ahât să spun, ahâtă mirache când ahâțau o zgrească, armâname, iuhi, și muta sala scutit tu sală și care urlau toți acolo, să spui, fură niște lucruri pe care n-ai cum să le agreșești, n-ai cum, este ceva de nu-ți păstrară imaginile bune, cadrurile bune. Eu știu, m-aș nescânti cadruri și ahât, este amărtie, Da. Bun, și de-aua voi sunteți o altă cumată de bana ta, da. Care se ia și cu care eu propriul lucru de care ne-aduc aminte în relația de noi doi, dar este propriul lucru, este că tine, cum am mult să davani zâți, voi a dat un parei de muzică armânească, de cântic armânesc cu Slobozia, Steaua de Dor era numai,
Da. Și voi ne dâți mai multe cum a curhi și va te întreb de-apoi și de la numă, de la ția curhi numai. Și m-a adus aminte cam când a curhit și cu care vă vine ideea, cum fu, prota oară. Apoi va te mai întreb și alte lucruri. Deci, hai să zic un lucru, Viorele. La noi, ca scânță la armâni, era ceva, nu era ca la antimiletie, adică nu se iau că hi lăutar și alte lucruri. La noi, când ca scânță la nuntă, nunțele și atunci fură nunță, maștora Sfântul, altfel decât sunt nunțele este la lanță mileti. La noi nunțele sunt aranjate, toată lumea era cu ei, corlu, tot este. Aia sunt de n-au ția vestine, mirache ția ca sposta dar știne. Dar hai să recunoști ora. La Vumpi, Nicu Gherunda, protul care cânta, când adră el protatrupul cu Burii, cu care mai cu Costa, cu Ire, cât putură scântă și ei atunci, știi, că erau, dar noi vinim altfel, vinim cu mai multă cultură muzicală, cu instrumente mai bune, cu sculi mai bune, cu de este accesă, și a cățai cu Nelu Gherunda, care era, el cânta cu armonica, Trapsuș pe Vache, el băgai scântă la chitară, bas, la țiera, și Vache cânta și cu boasea. Viorel Gheorghe, la alea meu, da. Vache al Mucrean, ca să achisească lumea, dunia. Da. Și cu alți doi soți pe care îi aveam Anvârligă acolo pe lângă noi. Dar apoi intrăm când mai progresăm așa, de mai cântăm peste tot prin afară, intrăm cu Telu Malama și cu Cristi Obrejean. Și adrăm o trupă serioasă, pe care după 91, nu știu dacă era 92, intrăm de-apoi cu Dani Peanci și cu Nelu Peanci. Dani Peanci era atunci, el când era tu liceu, BTC liceul, a cât să ducă la facultate la Galați, a Cloții, și avem și niște dau niște registrări, vezi, poate sub țării avea ca de seata, știți, că era Cilimean. Și cu Nelu Peanci și cântăm la mulți armâni Slobozia, de la Stelică Sărcăceanu, la Gigi Tolciu, Dumnezeu să-l iartă, la Nae Cuturela, nu știu, mulți, toți acolo, că nu există întâmplătura. Când se de Mirachi, nu te interesează aici să știi pe raze, adică când se de Mirachi, scânță, știi? Și chiar ne plăcut, chiar vrum. Adică după când armasem noi în trupa aceea de cântam și Mucăneaște multul, îți vătămau aici să ne ia. Nu aveam sâmbătă, nu aveam duminică, nu aveam, știi? Și combinam și cu armâneaștea și cu aia stăcătoarea oații, mulți care sunt totuși opozia, mulți au mirachi de muzică armânească. Și doar parcă și mai mult autora decât aveam atunci. Nu înțeles, adrau acasă la cortul, toată noaptea, tum, cânta, nu chicusea cană, nu avea cană ceva, știi? Da, a și fuchirul acela atunci. Iar numai vine de la, normal, de la ansamblu Steaua din Dor, de putea zină. Care fu cea mai mare? Adică noi vrem să o adrăm ca un fel de continuăm ce se întâmplă atunci. Acceptă? Care vă zic că stăteam la oameni, Steaua din Dor, ei aveau băgat ansamblu, Snoală Tusescu, de la Cartea Alchira, nu? Da, cred, da, nu știu când a intrat atunci, da. Da, ok, dar voi luați după ansamblu care fu vestit de Slobozia. Ok. Băi, ce se întâmplă când ansamblul acela a avut cum zic eu, ce putur să dare ei la lumea să se arată armâilor, arăzi armânești, să le arată din nuntă, de este atât îmșeată, încât noi cum să mai agârși ăsta și ceva. Și doar am atât sufletul aia cât un oară, că uite, nu putem să ducem mai departe, mai largul, înțeles? Că erau mulți armâni atunci și nu aveai altceva, nu aveai televizoare, nu aveai ceva ca tora. Dar întrebare, în afară de voi atunci, tu 90-91, ce alte pare erau București, Constanța, care lișteați, care erau așa văzăti? Păi, noi să mă arăt cu Pindu. Pindu este care sunt tutora. Da. Dar apoi vine Gramustea. Gramustea fu înainte de 89, ceva de genul 86, 87. Gramustea iar a fost, după părerea mea, un mare reper în muzică armânească, cu gică coadă pe care nu? Da, pe coadă pe care îl consider unul cele mai bune boață armânească. Și schimbarea în stilul ei. Adică dacă înainte scânta mai lent, mai cu chitări, mai cu deste, când vine ei, în primul rând și Gicu avea icolul acel vârgăresc, fașiții, cum zic eu. Și de-aia de foarte gine gramul ăstea. Ei, voi zic că de la ei revoluționară ea muzica armânească. Dar apoi venim noi cu Pindu, cu aia,
mă rog, și Să tine a greșit, te-a întrebat, cântai la chitară, știu, dar nu știu. la chitară, da, la chitară. La chitară. Și avem una întrebare de la Florii Costea. Care ar mândi câți de care cântară la Tu Steaua de Dor mai sunt în Nica Slobozia? Mai sunt toți sau ziră vără de... Păi Dani Peanci nu mai este. Și Nelu Peanci care e în Spania. Dar să știi că Nelu Peanci este atât de durut când e în Slobozia, greaște. Băi, fără seara ne aflăm la Select sau, nu știu, ne aflăm noi, la Tași, merg acolo, la Colibri. Și să strângem inghiți, șcama, și acolo și care cățăm, jucăm, scântăm, știți, mi mânduiam tunățul. Tora, singurul lucru pe care mai pot o să o dar, te-ar mâna, bine că mai pot să o dar, voi mă refer la muzică de asta, știi? Să dar unde este un boață a Sloboziei, de aici ca mine și cam tricuță, cheamă uși, șmați de bărbați să adrăm, că este putem să o adrăm, știți? Cu câte polifonici de astea, și că sunt noi sunt mulți, adică ai ăsta doi. Da, nu. Păi, iasă, dar până îi conving pe ei să le zic ajutor că e bine, să mai cresc la vârâin, la vârâin, să dar asta este. Da, uite, mai vreau să te întreb, tu, Ania, ți-ai, eu am cumpărat, aveau magazine de muzică Slobozia sau Neasit București, cum arată? Nu, să dau un singur exemplu, care mixerul acel de butoane pe care noi îl luăm de la careva, de la Sovata, de-aia din el dau 100 de lei. Știți, înseamnă asta? Un Daci, cum era 60, ca să vezi ce valoare aveau. Chitara pe care mine o luai de 60 de milioane pe ea. 6, cum erau cele, că nu mai știu. 60 de mii de pe ea. Unul Daci. Adică nu se aflau și... Te-ați întrebai că ni se pare și tu n-auzi. Dar pe aia ne asim în 91, zim noi în afară. Mini cu Obrejean, cu Malama, cu Gica acel, știi pe Gica acel, și cu un ansamblu de estul de la muzică de estă, de folclor. Și ne asim în Germania, în Franța, Aia era următoarea întrebare. M-a cântat Maș la Slobozia sau și tu alte locuri? Nu. Și ne asim afară și cântăm acolo, știi? Și acolo aș lua Telu Malama un clapă de estă, un orgă de estă foarte bună. Înțeles că era... voi să pună permititora când ștricem în Austria, nu mi-a lăsat pe ții strecu, știi? Că anii ziceau, dumneata ești musat. Adică musat apare un arab de estul care era dat în urmărire de este, știi? Dom'le, sunt mușat. Nu, dom'le, mușat, vezi că scrie ții musat? Trebuie să zic că mușat, estul vezi tine, ca să mi duie să țiți. La mușat armână, hideal mușata, sau himșat, sau ca mă ziceți numai asta, știi? Ca și mușat când am zis, ăsta e român, dom'le, ăsta n-are nicio treabă cu... Da, te-ați nu știu, Poți să mai zic unul permis, unul, de chiar e mușat. Alta întrebare este, ne zici permis de bani ația cu cântele, cu nunțele, cum tu ți-ți aduci aminte, mușat. Mă, ți zic, un chiro, cum nu cred că, nu știu, adică nu poți zic că alții nu au vrut sau, dar pentru mine una de asta, una mușăteața de pe lume, pe ce fu eu, cu nunțile, cu ansamblurile, cu spectacole, cu eu fum, ce zici, fu de una, ca și vrem, și ne plăcut mult ne plăcut să cântăm, să... Până nu, masiv îți dau chirolul, nu știu dacă l-aș da, dar nu poți, nu mai adar. Adică... Ai vărănic permit când cântat la nunță, ceva, nu știu, vără de estul. Nu știu, căzu scena cu voi. Nu. Eram la una nuntă și era una moașă, nu zic care, că nu poți să zic. Și când îți lua tahina, îți lua păragii, îți aduna păragii, ea s-a încăcea cu boxa, că ea zicea că zburaște careva cu ea, știi? Și că ce tine dă-aia hâtul, tine că ți-e dă-aia hâtul, tine, așa ți una scurtă, că nu știu ce zic. Mai avem una întrebare, dar este, eu Subac, lipsea la întrebare de la Flori, va să ajungem și acolo datora Subac, tora, se întreabă care armâni, taifuri de armâni andrupără n-ai mai multul lucrul la Slobozia, că tine sigur știi. Înainte de 89 sau? Ce știi tine, și tora limpea și ți știi tine care fură, știi, că sunt armâni care
Dar lucru tu ca fică să bă, care vor, care dau părați, care am păstul și sunt și armâni care asta este mandară. Întrebarea era... Da. Și cum este tora, ca zic de careva va să cusească, dar voi zic un singur lucru. Eu zic că n-ai mai durut așa ca Stelică Sărăcăceanu ți muri Dumnezeu să-l iartă nu. Adică el era faptul că fu cu grupul Neaiulică la frighetoarea, că știi, avea una și nu prea puteai să-l abordezi cum vrei. Se părea și ți nu știu, dar mani zeai la el, nu exista să nu te ajută. Adică până al Dumnezeu era. Știi să? Tora, ce zic, tora sunt mulți armâni cu parați, oameni care ajută, adică mă asnez la ei, nu-ți bagă problema, să nu ajută comunitatea sau zic că vor oară, domne, că nu știu cum, da? Pot să dau câteva exemple bune, de-al Ticu Malama, de-al Michi Zicov, de-al... Și cază și tora să zic, să-mi pisesc că nu agresesc pe vârâs, nu zic că, nu știu ce. Tante Liliana, mai mulți. Da, care sunt, mai contează doar, știi? Dar important este că parcă și oamenii nu mai sunt ca atunci, adică sunt buni, și cum zic, mas, neslăzăți, nu zic nu, nu zic, știi, strânghi, zic că nu vor, că nu știu cum, știi? Adică, da, și așa, culturile, a avut pe Chirolul, ațelă, și câți, fură mulți, armânii tot, na, uite, îmi trebuie să chiar îl seama la primărie că noi nu avem canul la ajutor social, noi armânii. Așa cu him. Că avem părări, mulți, psâi, mă rog. Dar nu vine să câftăm la Duniau, vezi? Ca fi-și vede de lucrul la lui. Ori ea este la ei. Ei te țină, Torană Smutrescu la noi și ție, că toți him îndrepță cât de cât, adică him, chischin, him, avem case bune, avem ația, nu him de să adrăm, scâftăm toată ziua cu mâna înainte. Știi să? Și dacă tot ajungi Simona, vreau să te întreb pe tine, care te-a trapsea și sau cum lua și apoi să este simță tot domeniul este de ajutor, că Pântul Sonia este un ONG, cum zici, un ONG care ajută comunitatea de armă. Cum ajunsești sau pe care vi duci, de exemplu, minte și lua și apoi să ajuns cum fu? Păi, Viorel, noi avut tu armăname, prezidentul fu Costa Sărgăcea, care va să-i pricem în chilăciuni că uite, armâname, ținu armânamea, mă rog. Dar poate dau unii 8, n-au numai prea cloții, zice, bă, nu mai pot. Va să tora să dărâm alegeri, să băgăm pe careva. Și Corni, Jaca, vine și îmi zice, bă, Gabi, uite, și uite, nu minduim la tine. Eu ce zic, băi, mă minduiți la mine? Eu ce zic, tora, nu poți da înapoi. Știi că la aceste lucruri n-ai cum să dai înapoi. Și el vine și mi-i propus la comunitate. De la comunitate, de apoi adrăm un comitet director, adrăm noi aței, lăgrim la toți, mă, care vreți, care aveți mirache, haide. Și avem mulți cilimea pe mână, Viorele, avem mulți. Noi adrăm, nu știu, ca și câte spectacole și avem ațele, avem filmatele, avem, cum zic, adică avem arhivă. Și chiar auați la Centrul Ionel Perlea, nu știu dacă veți duci cadrurile ațele, eu adrăm noi sediu acolo. Poate le petrec, nu le vizuși, una mulțuteață. Se implică Liliana Gudu cu Anca Zico, cu mai mulți, știi, care toți acolo, de adrăm un spațiu de estul, așa, un spațiu ca de muzeu, cu toate lucrurile este vechi pe care noi le mai aflăm în Slobozia, că și-au aflat una mare căbatea noastră, că nu ne-am dus în două să le ținem acolo, știi? Când ați parte în case, le țeavum, le arcăm pre acolo. După ne minduim noi în dea de zicea, bă, nu-i ghineți adră. Hai să strângem aceste lucrurile, este vechi, că ele ne leagă, ne aduc aminte de ce fum noi, nu? A noastră păpăi, ce fură, ce basim, peste ca câțiva ani și a noastră nepoți, ce aveți să avem noi, v-ați minduiască și v-ați zică, băi, uite, că lucrurile astea nu pot să agreșesc. Astea sunt ațeale, amintirile tale pe care n-ai cum să le agreșesc. Tine tora, să spun, eu tora minduit, că alăgai în toată lumea, băi, Iusneț, da, bânăm tu România, vrem România, că este țara noastră. România, noi, ea ne vătămăm, că e România, că este țara noastră, nu? Au acriscum. Au acriscum, da. Dar vezi, tine mirachea aceea și armâneaște, e armânească. Nu are legătură cu România, da? Adică ai să simți tine armâneaște și ai să vă o simți până să nu mai hi, da? Dar
România este pentru noi aua, nu spun, aua și de azi de bani. Și cum Bâneaza, și cum Duchescu la Liga. Știi cum este? Ți poți să-i dă dați care toarbe și bâna acolo, Duchește armând, omul până toarbe nu și. Dar nici eu nu pot zic toată de albinișii sau zic de aceea. Zic de armânii. Că nu Duchesă, că nu până așa acolo, până mă. Da. Și care v-a zis că Adrața ți-l spațiul, voiam să te întreb el, m-a adusește în aminte și știam că îl vizui și onoare și este de pomșat. Și ți duche să tine și la Slobozia, ți poți să doar ca fi om, ți poți să zici ca, nu știu, să ne malargul să zbrască cele mele, să zbrască mamultul, ți minduiesc că putem să adăr, nu știu, să adărăm mandamul, si mai multe. Cum îi vezi? Eu zbrăsc cu Slobozia, că știi situația maghinii. Da. Doar acum zic eu, vezi, orice vrei să adari fără oameni, carte, oameni de știință, nu poți să. Că de ună cântare, doar ți vezi eu la armâni. Adar în seara armânească, adar de este, mâncare, beare, intuți. Când iei să adar lucruri de este mai aleapte, aua nu mai își chiar interesul, știi? Ea îmi pare rău că avem pe, nu știu, Neagu, Giuvarea pe ei, care nu putem să-i aducem la Slobozia, aua. Da, și nu fug, au fost el mai auzi decât fu. Bă, era bun să o aveam. Să nu zic când dau zboare, să zic că nu știu dacă zbura românești, nu zbura românești, nu știu. Știi să? Dar uite, l-a dus în Pitoma Enache, adrăm Teatru Armânescu la Slobozia. Aia să vreau să te întreb, că știu că fu și parcă și filmul fu la Slobozia, nu? La Slobozia și filmul și teatru. I-aduc aminte cu teatru când cu Lali... Nida, salon cu stringhi, nu? Da. Și îi invitai pe ei la noi de la Consiliul Județean, vine prezidentul, vine de toți și când a cățat părintească de mândare, mutară toți, mutară și ei, știi? Ce să zic, aia este, dar poate de teatru nu știa că chisirei prea mult. Alățări zile, îi păcărsei vineră. Dar care v-a zis că s-a drară și Slobozia, adică ținură cât fuștora, toate evenimentele care fură mai mări, s-a drară este cu teatru, cu... Și cum adrăm seara armânească cafea. Bine, ne ajută Toraș Dani, care vine cu, știi cum este, mă abțin, haide, că și adrăm seara armânească acum câțiva ani la un restaurant ăla de vină, toți cântători armânești, de la Gică Coadă, la Caraulani, la Sima, la Lupci, la toți. Și minduiate ca să darte 300 de oameni în lucru la estul, că la doar de acasă, de la un buget, da? Știi, trebuie să-ți vezi cum să... Adică nu e lișorul să dar lucrurile astea. Ce să? Voi care vă zic că apandisia ta este că măcar și este, am dat niște este, poate să nănica de adun armânea mea, nu? Cel mai doar acțiune de un chiro, când adrăm la Manasia ziua armânilor. Voi zic că acolo vine rătuți de la parlamentar, la toate partidele. Nu zic că vreți la vreo sau. Și fuști, probabil știm chestia cu pandemia aceea, dar din nu fuști la Manasia acolo, parcă fuști. Zici cât de mușat fuști, cât schizuva și locația și... Tot azi vedem cum așa adorăm cu 2-3 springhiți cu armânilor. Vedem aseară intrăm cu un zoom cu presidenții, cu aia și vedem cum îi mai ghini, știi? Cum îi susținem, cum îți dăm cu nomul la țelul. Să aibă niște impact. Să aibă impact, dar vezi tine că ștora, nu știu, Dunia este, parcă nu mai vor la ei, nu știu ce. Ei direct la cântare, nu? Și nu poți să zici să ia urli cât ce nu ești la de este, știi? Că e mai greu, știu. E mai greu. Ți-ați aminte în 2006 sau când a fost protestul acela nostru? Acel mare. Da. Ne-am atunci, nu putut, nu știu, și aia să nu știu, armânii s-au căpat, ei se ți-au acolo parlamentare, sau-ți aminte, care mași pe strânghi. Poate că și noi nu le explicăm ghinii ideea este de minoritate, știi, că poate nu trebuia să zicem că vrem minoritate prota, știi? Dar vreau Miheam acolo recunoaștere unor chestii, știi? Poate că... Când nu te bagă aici, tu ta mama, dar tu ți poate să te bagă și nu rură. Hai să zic că... vedem. Părerea mea, Tora, ca strategie, iasă la Consiliul Europei, acolo să adari, dacă poți să adari, să mai... Că în rest, să te alumți cu Academia Română e greu. Că ei o țin ună-și bună, ei au o îndreptate, mai și la întregi, mai la anticraturi de armâni și ați iau altă mindeare. Cum adărăm, știi?
Adică e care om cu minduiarea lui, nu vezi cum iasă, nu știu ce zic. Nu avem nici noi ună boație, știi? Ai ca și, tora. Dar cum o duceți tora Slobozia să zbraști mapțâni, că te aduni cu mulți și cum aniți și cum mări, să zbraști mapțâni de cum să zbra minte? Păi, Armânești, voi zic. Noi care ne știm acolo tu cartier, nu are cum să zburăm armânești. Când ne aflăm armânești. Doar care îți duseră la blocuri acolo, dar și când e acolo tot armânești, că nu știu dacă zburaște mapțâni. E vorba că noi mapțâni, ca și zuu, mapțâni, știi cum era cu cântecul acela. Astea este. La noi, câți cilimei, cred că jumătate zir în afară. E tineri, Mă zir în afară, cu care s-ar mântine? Cu care-ți dați? Noi eram vreo daunii de fumei, tu nu știu dacă mai chem vreo 300-400. Ahă de țăni, Da. Păi aceia au și tora, îmi trăiesc cu la tati, care adră 80 țânau, și cafezul, plimbă, și zici, iuneți noi la uși acolo. Nu am cu care. Este acel lânziză, acel acolo, s-a adunat acolo la papacul, la nața al papacul. Îi ținea acolo chiatra, avea unul chiatră la gard. Acolo, hai cu tânăberii, cu la licos altin, cu paței, nu mai ia flipica. Nici nu mai are cu care și iată. Și ei adrau că acurheau, dacă ți-a adus aminte, da? Când acurheau cântecii de ei ușii de cântau, faptul, multul îi hărăseau cântecile astea armânești, că îi plăcea să cântă, știi? Îl duc la emisiuni, îl duci Mariana Stormea la Antena 1 și acolo, dacă să zică de când, că ei știa și avea miracole să zică prin ce tricuri ei, prin... Nu mai avem. Și asta e mare ligaile, zic eu, știi? Că noi, doar ațihim, generația mea, și aia, Mariama mărții mai rămaseră, v-ați luăm mâna și să ne adunăm mult mai mult, știi? Că altfel degeaba. Dacă tu schimbi doar acel iar masul, acel nu poate, acel nu știu cum, nu-i ghine. Da? Că nu mai avem ce. Și aici găsi. Și doar că nu mai avem atât mult, unica 15 minute, voi strițem și la mata este de țoni a ta de bană, tine e consilier și viceprimar, tu că Sărbălu Slobozia, de vreo 3 mandate, și prota întrebare este cum lua și apofa să simți tu politică, să-i tipimsi, cum ajunsești tine la ideea să simți tu politică? Păi, Viorele, tu politică, voi zic că mi-i pinsi șorul al Costi Căbala, Ștefan, acel masul, știi? Ștefan Bala. El a zis Costi Cristi și Ștefan. Și a zis, băi, în acuații, eu aș să politică. Băi, oricum era ca una curiozitate de este mai mult, și îți vezi cum este, știi? Dar poate să întâmpla niște evenimente la niște alianțe pe care s-a rupt să nu a vrut să adară și rugar de mine, hai zi viceprimar. Vine viceprimar, duși acel țifu din mandatul acel 2 ani mai armații, dar până dau unii 16, știi, băi, vine chiar mân, ai una oație, unde este, ai nici am experiență, ne zicem ninte cu tine. Ne-a și tot am dau unii, dau zăți, iara, așa ce. Și zic că politica nu e deloc simplă. Și mai ales dacă nu te minduiești că care nu-i vremelnic, și dacă nu ți-a lași loc de bună ziua și nu te respecti, nu știi să respecti să tine prota oară oamenii, nu te alegi cu ceva, prea de mic. Awații importante este că crânesc cea mai mare realizare până la urmă să pe cale și îți zică lumea, ce faci, Gabi, sau știu, adică nu să zică că de la viceprimar, și ca de la om la om, de la suflet la aia să contează, eu zic eu cel mai mult, să știi? Eu zic că Slobozia se transformă foarte mult și va se transformă din ce în ce mai mult Slobozia. Numai că și Slobozia, ca și alte, scăzură multul. Zir, nu mai sunt. Noi aveam înainte 50 ceva, acum avem 40 ceva. Adică, aici să vă devină o problemă națională. Faptul că mulți fug, armând țăni, mulți copii de ei itri care bitisiră liceul cu note mari, toți, marea majoritate fug. Și apoi, cum să adari și să adari. Asta este. Tine lucra și tu privat. Cum vezi? Da. Este horia lucrul ăsta de tu administrația publică, că tine doar are administrație publică ca viceprimar. Și tu privat?
Cum este lucrul ăsta, cei care nu fură tu administrație? Cum o duc chestia? Știi ce se întâmplă tu privat? Tine să duci lucrurile cum se ia să știi, să aranjezi chirolul, cum se uite, știi? Adică nu trage ca în tine, nu te soluționești cană. Gine, cum eram eu, doar, nu știu, pe care e domeniul pe care l-are el. E, aua, nu ai zi, nu ai noapte. Aua, va și tot na, e om, știi? Că te sună, nu știu care, la 8 seara, 9 seara, tine va sos, răspuns. Dar apoi, va să lași ceva tu urma ta, nu? Că nu poți zici că, băi, și 2, 3 mandate, 4 mandate, 5 mandate, și nu adră ceva. Că se iar și nii. Deci, asta este. În administrație, va să lași ceva în urma ta. Altfel, degeaba fugi. Și eu cred că... Dă. Nu, că te-am întrebat apoi aia, dă. Hai să zic că va să lași ceva și indiferent că e hitul privat, că e hitul la stat, că e hitul va să lași ceva, nu? Cum zici, să dar una casă, să bați un pom, să bați, să dar cilimeni, până la urmă, să ai legături bune și cu băsearica, că noi ar mâine, pentru Sony, noi fum toți cu băsearica. Sau îți aminte datele noastre tuti, nu? Cu cruții, pe frunte, pe mână, pe... Adică, fără Dumnezeu, nu adră ceva. Maca tot fum la este și zice să lăsăm ceva si proiecte de când hitinii, de când au ești consilier, si proiecte m-am șati, m-a de impact de comunitate fură pântora, si poți să-ți dau 3 proiecte care, băi, da. Cât fui eu consilier sau viceprimar, bă, vizui că administrația adră, nu contează de culoare, politic, da, primar, da, nu are importanță. Proiecte. Fură și la țivul minduit ditora. Păi, Viorele, fii atent. Când îi Slobozia de la Urziceni, ce vezi pe dreapta, plăci? Scadră un mare complex, da? Rolul administrației care fu? Să acceptă construirea unui complex de genul acela, doar să dare KFC acolo. Dar, așa, și să ajuți investitorii, cu ce să-i ajuți? Să dai cărțile Aonia, nu le bați chiar decât nu le bați, da? Bun. Trebuie să ne afurcăm într-o de sală polivalentă, de dau în ei 400 de locuri. Stadion nou în aprobare, de dați în ei de locuri, e vrat. Dar apoi, toată Slobozia intră în proiecte europene, da? Nu știu dacă vedeți. Toată Slobozia e dată peste captora. De la Sadară piste de biciclete, Sadară, avem 13 proiecte europene, toate legate tolante. Dacă la 2002, la sfârșitul anului, nu le pitisim, pentru noi mari amărtii. Dar ce se întâmplă cu administrațiile astea? Faptul că tine ai proiecte foarte multe, ți produs tine ca nivel de oate, adică din veniturile tale proprii, nu poți să acoperi, adică nu mai poți investi în ceva. Părați-vă că tot acolo, pe contribuția ta, pe neeligibile, pe faptul că se scumpiră materiale și adrară. Și atunci, tine, ca un bun manager ți iase, ca chihie, ca și diplom, v-ați veți strategia, pliți, ca orașul ăsta să se dezvoltă foarte mult. Și atunci ți-ar mâni să dai un împrumut la o bancă, pentru că gradul tot din datorare este mic, și să aduni și să mergi în paralel și cu fonduri europene și cu investițiile pe care tine le-a dat din părații tăi. Înțeles? Și eu zic că lucrurile astea tora v-ați neagă mult mai ghine, mai să avem în răbdare mica vârâana și ți și v-ați vezi câte și câte schimbări. Avem, nu știu câte zic, foarte multe proiecte europene, foarte multe proiecte noastre și Slobozia, problema este că trebuie Slobozia dezvoltă și pe lung și pe lat, adică să devină metropolă. Să dar și o reformă în administrație, că nu mai poți doar să ai zații comune arondate Slobozia, cu zații consilii locale, cu zații primari, cu... Nu. Trebuie să aibă guvernul ăsta orientare, să România este în orientare încât să armână o zonă metropolitană cu centru strategic la Slobozia, școala Antihoarea în Vârliga să dezvoltă Slobozia, că ele ca se acaparează. Că la Hoară, nici la Hoare nu mai e oameni. Nu mai e ceva. Degeaba dar tine canalizări, degeaba dar tine trați apă, că nu-ți leagă cană și duneaua scade, nu este eficient. Știți? Dar vedui că mai încercare în scânță, dar e complicat niam legislativ, nu că vor lipsește și aței dit Hoară, da, aprobare, zină. Da, dar tine te mutrești la... Lipsește niam nomului e greu, nu? Viorele, te mutrești la vicinea noastră moldoveni? Republica Moldova. Zici că ea că țară reforma? Gata, comune, gata, hai. Asociere, lipire, una în alta, gata. Deci trebuie să ne doiască și România ție să dară, ție reformă să dară ca și nu-ți mai poate. Nu există.
Să știi că hipritățânii oameni politici care zic și mai ales care invită o administrație, că n-ai mai mulți nu vor tiniști ghinii câțe, că și chiar locul. Că tuti horile astea au primar, viceprimar, consilier. Nu avzăi mulți oameni politici zic și. Nu, dar este soluția, altă soluție nu este. Noi trebuie să unim. Este că și o duceți cu ideea. Da. Noi infrastructură mare. Să dară drum transregio, transeuropean de la Galați, Brăila, Slobozia, Călăraș, Chiciu, 4 benzi. Peste podul de la Drajna. Și va treacă, va să avem pod nou peste Ialomița? Da, va să avem 2 poduri. Fără aici. Deci, un bazină de la Brăila, pe câmpuri, nu mai intră prin Hoară. Și ca să ajungă Slobozianu, o ia pe lângă Slobozianu, între lacul Iezler și Slobozianu, ca dară pot peste calea ferată, peste șoseaua, peste Ialomița, și va ceasa aproape de combinat. Și aici se va aleagă Slobozia Drajna pe 4 benzi și probabil și de la Drajna la Călăraș pe 4 benzi, cu legătura de la podul de la Drajna. Și doar ne aprobară pot peste Ialomița sau la privighetoarea pe partea asta, știi? Partea alaltă de Căsăbă. Da, pleci Buzău cu Urziceniu, treci calea ferată și ieși mai acolo la cimitir, aproape de coțul acela la cimitir acolo. Și acolo putem să dezvoltăm foarte bine și laterala asta albastră, cum spun eu, unda albastră, Ialomița pe partea aceea că poți să adari falezii multidezvoltate, nu ca este că nu poți treci, cum avem varianta cu amaxile, știi? Deci aia este tot titora centrul, dar poate ce să zic, este problema din mediu, problemă generală. Nu e atât gunoi, cum zic, cât sunt lucrările astea în construcții, chesări multe. Vasele dai naturii, ți-ți face, adică se dezvoltă stații de astea de sortare și stații în care se transformă toate chețele astea. Deșeuri, nu? Da, altfel nu. Să știi că vreau să te întreb de asta, cum și de noi pe partea de deșeuri, că mi se pare că adică ți lipsește să adară și oamenii și dimarhia să reciclăm mai mult, să nu mai fim cu prea atâta. Putem să adrăm. Da, tora noi schimbăm operatorul. Până tora era un operator de Constanța, tora să adrăm un ADI de asta, la noi, la Ialomița, patronat de Consiliul Județean. Și nu știu dacă tine poți selectezi, chiar selectezi, știi, că e foarte complicat să selectezi tine pe... Cel mai bine, eu zic că se le bagă toate azvarna unul peste altul și să dară stații de este foarte performantă în care te sortează și să dară, știi? Că vrei să zic că Nica nu chima găti... Nu. Adică îți bați trastul acel cu perfect, e greu, adică cum zic eu. Dar important este că lucrurile se schimbă, adică vor doar să mediuiesc cu toți câți e, că nu te mai lasă nici din afară, cum vrei tine. Ai niște ținte, niște targeturi care trebuie să altfel să da infringe, să da rastul. Uite, aici vreau să te mai întreb, eu mai vizuit tu alții că să faci că multe din deșeuri, inclusiv din construcții, știi cum adară, adică vreau să te întreb dacă este și la Slobozia, că își duc câmpul, adară groci, le aruncă acolo și bagă loc pe el. La Slobozia se întâmplă aici sau nu? Nu. Dacă te acați în mediu, au alții știu. Deci nu prea, nu. Păi îți dai seama câți guvi va să adari. Dar nici cu prii de asta, uite, noi, eu doar așa Ilfov și are mulți pe câmpurile astea că aruncă cu prii de astea, nu din construcții. Da. Deci, ideea care este? Tine să colectezi resturile vegetale, le aduni și să adari compost sau din resturile vegetale crenge, să le adari și tot să adari peleți, știi? Deci, până la urmă, tot va să ajungă. Adică, UAT-ul va să investească în niște utilaje de astea foarte performante, încât nu mai există că tu ți adună este de la point, de la ainii, de la... tu de aceea va să transforme. Deci totul se transformă. Asta este conceptul pe care fiecare UAT trebuie să o adară. Din lemnul să adare peleți, din cuprii să adare arină bună, adică aia este conceptul. Nu mai este ăla să adui și le adun cum țâini și cum nu țâini, știi? Și ușor tu îți va să achisească care primării, care UAT îți dezvoltă și minduiesc la lucrurile astea, va să câștigă foarte mult. Numai generațiile vin deja altele, pe atunci ți-am protaur toți au rău cu pistele de bicicletă. Ce ne trebuie nouă, dom'le, pistele? Frații, vezi, toți ordine prea acolo și te clasonează dacă nu știi atent. Adică, vezi, ușor, oamenii se înveață cu lucrurile bune.
Și alta întrebare era, Nica, Niham și Bitisim, ți poți să dar și nu poți să dar tu primărie, tine ca viceprimar. Adică ai niscânte lucruri, zicem, băi, eu voi să dar un proiectul X și sunt multe chiadiții, adică ți lipsește să dar, să ai îndrupământul de la lanță consilier sau cum este? Deci, părerea mea este următor, la cât o zic experiența mea doar. Deci rolul primarului este să adară ațeiții lucrează și performanță. Dacă n-ai o echipă performantă, competitivă, începând de la fonduri europene, direcția de investiții și, mă rog, ce înseamnă și tot, nu o să poți să faci, că tu nu poți să faci. E clar. N-ai un pachetă, zici, bă, te cu pacheta și transformă tu. Nu. Dar poate va să ai chechesare în Consiliul Local, da? Știi, susțin alanță consilieri, să chechesească ca ei nu sunt tu el sau tețel sau tețel. Și că nu-ți mai permite tot achirolul să ratezi obiective. Da? Adică noi am adrăm în parcare subterană, că toată lumea urlă de ea, dar un constructor care exact când lipsea, dea de faliment. Și tragem de la parcarea aceea și vă trăgem, Nica, da? Deci, oportunitatea investiției trebuie discutat foarte bine. De ce faci lucrarea asta de investiții? Da? Nota fundamentală, schema de proiectare. De ce faci asta? Nu doar că vreau eu. Trebuie să justifici foarte bine să spui, băi, oameni buni, uite de ce trebuie făcută. Cum? Altfel nu faci. Înțelegi? Dar dacă n-ai o echipă performantă într-o instituție care să lucreze, să-i faci, că de fapt rolul tău ăsta e. Nu? Da, este să aibă un pare de Învârliga care să-i vă bun. Să-i bați lucrează, să-i, cum zic, să-și ia urile, dar vezi, cu urlatul nu prea merge tora. Tora trebuie să-i achizi, să-i aduci cu buna și ei zbor. Trebuie să arăți om să v-ați dar lucru. Dacă nu v-ați dar lucru, omul nu a dat. Rolul trebuie imediat, știi? Ați adus Sonia întrebare, ninti de ația 3, știi că tu bitisită va să avem 3 întrebări. Cum fu de administrație pandemia, câte oameni de aradă zătem și tu acasă, asta este, dar voi minduiesc că lipsea simnă lucrul tău că să bă. Știi care e treaba? Bine și nu lua și instrucția, cum zic eu, că va să dar centrele ațele, nu zurleață și cu centrele ațele. Că ei protanicii nu știau cum le adrăm. Și ne băgară să adrăm intrări, clădiri mări, intrări peste intrări, personal peste personal, fonduri peste fonduri. Adică, este a și fu pandemie asta. Oala nu e fu marcatică, dacă fu pandemie, oamenii nu prea mai ieșire, dar unul zurleață ca să dar toate centrele astea de vaccin, centrele astea exact la nivelul la care ei le gândeau atunci, că tot aveți nu mai este, tot aveți la medicul de familie sau nici nu știu dacă se mai vaccinează urător. Adică nu luară și aplicația ca să moară de la vaccin, de la astea, nu mai. Ne-a zis la lucru aproape tu, tine erai viceprimar atunci, nu? Da. De exemplu, eu am avut când a trai eu COVID, a trai în septembrie 2020, înainte de alegeri. Știți? Și teritoria ca una rețime de este, mi durea zverca, capul, nu știu ce era, știi? Dar alții cu soțul al meu, care era oa de birou cu el, fu internat grav la Fetești, era screapă, cu aer, cu desi. Deci, ca fi cum fu. A avut pe careva din primărie care muri? Adică soți de aranță știu că mai au fură la Slobozia care muriră, da. Păi, deci din primărie nu au avut care muri de COVID, dar avem șarmâi, mulță și mai grav, că îi băgară cum îi băgară, tu un trastul și arcarea acolo și adică până la urmă nici nu era, era om până la urmă, știi? Și nu explicară cană, virusul se ia, nu se ia, adică nu poți să bați pe un bană, ți trecut pe una bană, s-o arunci cu un trastul și nu mai vezi, știi? Dar directora și ce fu Tirolul, că nu știa cană, nu știu ce zic. Nu știa, da, n-a gândit, nu se știa. Hai să bagați ale 3 întrebări de țoniști, apoi ne dăți un zbor așa de bitisită. Noi este 3 întrebări, le băgăm la toți, avem aproape 100 de oameni care vine, este al 3-lea an de când adrăm podcastul, este permanent, știi? De-aia că, după cum știm, noi nu avem vreo emisiune ca tu Macedoniei la televizor, n-avem și noi armânea, știi? Și de-aia ne mântuim.
ții zbor armânescu, ți arăsește ție mai mult. Sau zboară mai mult. Nu știu, e avut harea și ți cânte cu acel noi him armânia măr de vârchiro și armâni va să armânen de oa și în club. Adică, știi cum e, știi? Așa te fțești, așa va te duci. Nu ai, de zborul armânescu, deci de mușuteața este că e armân, nu poți spus. Că vizuiști de este care nu-ți dea de răcanul oară și apoi când fu să aibă pe ultima 100 de metri, zice că sunt o armâni, aia se crea. Dar noi nu putem să fugim. Aia sunt sânzele, da? Pe care nu ai cum să schimbi, orice vrei tine să dar. Deci, hai să fură pe pâinea noastră, bun, răi, cum, fum, hai să fum. Dar fuma noastră, nu poți să te pui zverele de lucrul ăsta. E. Ții mâncare armânească. Directora, și am, hai să ți luam primarul, știi? Zice, cum adrați voi piperchile acelea? Că zice, cum le adrați voi, nu le-a dat răcan. Și mi-aflai cu tașii, cel taximetrist, cu tașii, vașca, cum știu toți. Îi zici, bă, tași, bă, uite așa ce ghinești, noi aveam unul de este, știi? Și el zice, cum, Viorica mea, dară-ți piperchea, dară cu caș, băi, tine cu caș, dar dacă nu bați caș acel de anunțul sănătosul, ansăratul acel tare, nu are cum să iasă, băi, ghele de piperchi. Și adrăm un rețetar de estul și îl dă al Hai, da, păi el îmi zice, bă, dă-i neapărat aceea, că zice, mâncai piperchi la niște armâni, zice, nu-ți poate așa ceva, zice, fără piperchi. Dar apoi cașul de oai, ți-alți aminte, când îți tăia protoară în ei, acel protul caș, acel... Deci acel nu ai cum să greșești în lucrurile astea. Nu ai cum. Mai adra mama, nu știu, ună pâine de este cu sodă, nu știu ce o adra, de aceea subțârea, și adra cu cumbiști. Știi ce cu cumbiștul? Știi, nu? Și cum era? Și adra pitele acelea, zurile astea de piluți. Și au lăsat special este de Sony, că fuști un aparei de muzică armânească, zâni, ună, dau, trei, sau un cântic, sau dau cântiții care ți-a răsire, n-ai mai mult așa că ți-a adus aminte, când ți-a adus aminte de muzică, de cântic armânescu, zici, mamă, îl fretonezi pe acel, sau dau, trei, știu eu. Hai să împărțim în două. Unul este cântițea noastră, de pania aceea de masă, mi mintesc cu multul, că acolo îți vede valoarea unui cântător, unui artist, la aceea de masă, știi? Și ne dă și ții, care și vă rădau. Acolo duchești ghirii, că n-ai cum să... Așa. Dar banii utreanții puteare mare loc ampurea aceea, știi? Băi, adrăm un chef de este un dat cu primăria, băgare de-a lor acolo, de știi? Hai, hore, și a lăsat vă dau 3 săcăți. Bă, când le băgai o oară pe ampurea, bă, care să-și țără toți, băi, zurleață, cum să chiuați? Adică, bine, nu zburoși de pampur. Și pampurea are logica lui, mutrean așa cel un trandafir crește, știi? Tu ți-l joacă ca gifte, că nu se poate și ceva. Așa are fiecare cântec care în istoria lui, pe care dacă o accesă, nu? Mi-aduc aminte când eram mic, când am zis protoară, luai cârligul Moreș cu tâmbarea. Ei, când a apărut protoară... A văzut? Când a cățat protoară, când a venit protoară, aestul, cântecul ăsta, luai cârligul cu tâmbarea, toată noaptea ți-ai zuleața de pe lume, nu? Fii cântec. Vezi cât îți zboare simpli. Totuși, câtă greutate au zboarele astea, da? Nu trebuie să bat 7.000 de zboare. Deci, luai cârligul, Moreș cu tâmbarea, nu? Dacă tot eram aoații, dar știu că nu mai lipsea altă întrebare, dar mi vine este. Voi, cu Steaua de Dor, cântat mași cântiții de folclorul armânescu sau au avut vără tentativă să adrați și voi vără? Sau care era repertoriul? Că uite, este întrebarea greșită. Da. Păi, unul piste alantă, voi zic de un lucru, că Dani Peanci are un mare rol în muzica armânească. Adică adră, nu știu dacă adră cele mai multe, dar adră foarte multe cântici, da? Bine, pe mine mi leagă cu el și o altă relație, dar nu voi să achisească Duneaua că eu îl încurunai pe el și că nu e vorba de alăvdarea. Eu zic, și ved eu așa ce, că el a avut și are un mare rol și mai ales în Slobozia adră lucruri foarte bune, da? Că Ioneț, până la urmă, zăzduie de Slobozia, nu? Și aia se asimila că e din Slobozia. Noi cântam multe, îți dai seama,
și adrăm, nu știu ce zic tora, dacă cântiți armănesc, nu știu, dar el adră foarte multe cântiți armănesc pe care le cânta cu Dar el noi. a hurhit și de atunci când tu cânta cu voi, Minduescu cadra și atunci, nu? Avea hurhit în ea? Da. Păi atunci, el a hurhit prota oară cu Costel Teșlu, al Terec, Teșlu. Și cântară de adună acolo, și cântară, dar apoi, nu știu, adrare acolo, că apoi vine cu noi. Și el a compus de atunci, imediat, mai multe cântece de astea, cel feată, livrearea, mă rog, și cântare acolo, știi? Și a dat foarte multe cântece, Dani. Adică a avut o contribuție foarte importantă. Dar unul peste alaltă să zic un lucru, tora. Eram la Casa de Cultură când vine Lupci. Aici nu pot să agărșesc. Care accent cântă unul din masă acolo în sală, băi, omule, care a însimută, tot e chiar a însimută așa, ce mă zic. Că transmite, vezi ce înseamnă până la urmă. Asta este foarte important pentru nostru. Să te facă să ai emoția tu tine, să te mutrească tot. Iar Lupci ar mâne cu Maradona sau nu știu, nu, scuzați comparația, dar voi zic că el este Iuva, Lupci este Iuva și de fapt fiecare om este Iuva. Dar Pap Lupci zic că bine, nu își cântă de atâți ani de zile, îți dai seama. Și tu, Soni, m-ați vrei să-ți, nu știu, un mic zbor, așa, tu ți-ați Ivan, ascultă sau ne ascultă tora sau va ne ascultă și după aia că tot linkul ăsta va, adică Moabete este va să-i băgate și pe YouTube, ca tot mai avem un canal acolo, Armâna Media, și toți Moabete sunt și pe Facebook, pe Frânza Armâna Media, și pe YouTube va să-i bătute. Și m-ați vrei, îmi dau zboare să zici, tu ți-ai să ți-i Ivan ascultă, vărăoară. Eu le zic așa, știți, chim tu prea sinitora, da? Să lasă de la ei, nu pisipsească, nu zic ei că ei sunt cei mai... Nu. Da, să aibă în heam bunătate, este, cum zic eu. Adică un ban avem, au a noastră de cană, da? Știi cum zic ei, cum zic prefții? Ce e cel mai important pe lumea asta? Nu-s bogățile, nu sunt mântuirea sufletului. Deci acașul ca pe cale, dar scuzați, dar nu are legătură cu pe cale, că zic. Aia este. Să greșim să arălile, să nu ținem tu noi inate, că nu-i cană, n-ai mai bunul, da? În afară de Hristolul, altul noi nu avem, da? Ca fiul îngreșește. Aua-ți e important de a-ți streți, să lași, zici, bă, știi, să pare rău, sneți, să zici, Doamne, iartă-mi și ați lui acolo îi greșești, că aia este. Nu poți să-i tu tine sufletul, trebuie să fie liber, trebuie să fie chimnul, tu prea simți tu postul Paștelui, le da Dumnezeu sănătate tuturor și să pleacă în heamă și să lasă de la ei în heamă. Și mai buni, că toți ei sunt buni dacă sunt mai buni. Știi? Adică nu... Da. Mi hârții din Moabete și Hristosim la toți care fură cu noi și care vă sibă și vă ne vedem și vă avem stămâna la altul cu altul oaspe. Ună seară în șapă. Bună seară în șapă.